În luna august, prefectura Olt a dispus controle la toate unitățile de învățământ din județ. Echipe de la ISU, DSP, DSV, ISJ, dar și poliția și jandarmeria au mers să verifice dacă școlile și grădinițele sunt pregătite de începerea noului an școlar. Cifrele arată că nu. Din cele peste 500 de clădiri ale unităților de învățământ, doar 58 au autorizație de securitate la incendiu. Cu toate acestea, autoritățile spun că în județul Olt școala începe în bune condiții. În urma verificărilor efectuate și colectării tuturor datelor de la aceste autorități, pot spune că anul școlar va începe în condiții bune, chiar foarte bune, în majoritatea unităților școlare din județul nostru. Bineînțeles că sunt unități școlare care în continuare nu îndeplinesc condițiile de obținere a autorizației de securitate la incendiu și aici mă refer la circa 31% din unitățile școlare din județul nostru care în continuare vor funcționa fără această autorizație. Numai 100 de unități de învățământ din județ au sisteme de stingere a incendiilor, așa cum prevede legea, iar multe școli au probleme cu apa potabilă. Dacă în unele clădiri aceasta lipsește cu desăvârșire, în altele nu poate fi consumată, spun autoritățile. 100 de clădiri sunt echipate cu sisteme de detecție și stingere a incendiilor, ceea ce e un lucru extraordinar. În alte 146 de clădiri avem hidranți. Ne dorim ca toate unitățile școlare din județul nostru să fie la astfel de standarde, dar implică costuri destul de ridicate. În continuare, avem 3% din unitățile școlare din județul nostru în care condițiile igienico-sanitare, potrivit raportului Direcției Sănătate Publică, nu sunt îndeplinite. Principala cauză este datorată, ca să spun așa, fie lipsei alimentării cu apă, fie unei grad de calitate necorespunzător a apei potabile furnizate. Iar veșnica și principala problemă a școlilor de la țară rămâne tot toaleta în fundul curții. Mai avem unități școlare în județul nostru în care grupurile sanitare nu sunt în incinta școlii, sunt în exteriorul școlii. Vă dau un exemplu, la Șopârlița această situație se va rezolva, în alte localități s-a rezolvat în anii precedenți, dar în continuare mai există unități școlare în această situație, dar în videoconferința de marți cu domnul prim-ministru și cu ministrul Educației și ministrul Afacerilor Interne am fost asigurați că vor fi alocați bani suplimentari pentru a rezolva această problemă în cel mai scurt timp posibil. Prefectul județului spune că nu au fost aplicate amenzi în urma controalelor, însă tuturor reprezentanților unităților de învățământ unde au fost găsite probleme, li s-a pus în vedere să își remedieze deficiențele într-un timp cât mai scurt. În caz contrar, vor răspunde în fața legii, urmând să fie aplicate sancțiuni. În toate cele 163 de unități de învățământ cu personalitate juridică din județul Olt, este asigurată încălzirea pe perioada sezonului rece 2022-2023.